Una din problemele comune care se adresează pacientul la noi este moartea la mâinilor, suferințe dimineața, parcursul nopții sau apărut parcursul zilei. De foarte multe ori, problema nu este la nivelul cervical, ci este compresia arteriei sau venei sau nervului la nivelul umărului. Putem face un test foarte simplu acasă pentru a verifica acest lucru. Sub degetul mare palpăm artera radială, simțim pulsul, ridicăm mâna la nivelul umărului și facem o mică rotație externă. Dacă pulsul a dispărut în poziția aceasta, înseamnă că testul este pozitiv. De asemenea, putem încerca să rugăm pacientul să inspire adânc, menține, expiră, menține. Dacă la una din aceste două provocări de asemenea dispare pulsul, este foarte probabil ca artera, vena și nervul să fie compromis la nivelul umărului. Aceste patologii au de obicei două localizări. Sau este o problemă la nivelul anterior, sau este o problemă la nivelul omoplatului și umărului. Putem testa asta foarte ușor. Menținem. Deci există o sfârșitură. Menținem. Aici lucrurile sunt ok. Apăsăm în față, în spate. Așa. La nivelul umărului, lucrurile sunt bune. Avem slăbiciune la nivelul ăsta și la nivelul ăsta. Și atunci, pentru autotratament, găsim zona pectoralului sub claviculă. Va fi destul de dureros. De asemenea, zona unde se inseră coastele cu sternul. Este necesar și masajul în zona asta. Și masajul zonei superioare între cervical și umăr. Asta e tot. O altă zonă care poate provoca compresia arteriei venii sau nervului la nivelul toracic superior și determina amorțeala mâinii sau parcursul zilei sau parcursul nopții este problema la nivelul umărului. Putem face testul, o punem rezistență, lucrurile sunt ok. Menținem. Există un disconfort durere. La fel există un disconfort durere. Pentru autotratament, trebuie să ajungem la sediul acestor mușchi. Vom pune mâna sub axilă. Și vom încerca să facem un masaj ușor în zona asta. Vectorul masajului nostru este oblic și ulterior craniocaudal, de jos în sus. Pentru a putea face singur, ridicăm un pic mâna, punem mâna sub axilă, palpăm zonele respective și facem masaj încet, câteva minute. După aia, putem face un pic de vibrații și schimbăm vectorul. Va trebui să ajungem, mergem de jos în sus, în direcția asta. Așa, perfect. Acest masaj îl repetăm de 2-3 ori pe zi, parcursul la 5-7 zile.